Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Da. Acel episod a fost de făcut de prostie. Al doilea episod. Acum jucăm apa. Mă omoară ăsta. Acum jucăm. Unde-și mă? Mă omoară unul, mă mort. Așa am venit. Am venit înapoi la arena PvP. Este arena PvP, serverul vă las în descriere, deci... E de spaniol. Spaniol, da. Vă trebuie spaniol. Spaniola la bob. Hai. Da, nu știu spaniola, deci nu vă întrebați pe mine ce trebuie să, dacă zic, să vă zic ceva în spaniolă, că eu nu zic. Chiar nu știu. Vezi că nu ți-ai damage. O furat ăștia puțin de strângi de aici. Ne batem între noi. Nu, normal. Hai bă, hai Aresto. Da, uneori îs bun la PvP, uneori da. Uneori ăștia nu-s buni. Pentru că ăștia snabi, sunt numai Steve pe serverul ăsta aproape. Și unde? Mam, diamant, mam, ce care asta? Wow! Poate fi cum de ăsta. Stai că a venit unul full diamant la mine. Ce care ăla? Stai că dă ăla full diamant în mine. Bă, ăla are hack. Mă urmărește un om full diamant. Are hack, vezi că are hack? Hack. Are hack de la România de PvP. Are anti-knockback țăranul. Ia cum stai. Artesto, hai bă, hai toți. Doi pe mine, bă, stai. Nu. Unde ești? Ai văzut un chest? Eu m-am dus la chest, lângă un chest. Eu mă bat cu unul. Cu un chest de play de diamantă? Nu, unul mai bun așa. Cu unul mai bun așa. E bun asta. Are. Da, nu știu ce cu PvP-ul ăsta așa de tot banii. E care? Bă, tu știi cum dă asta? Frate, sabia asta de diamant cât dă damage? Un 8? Un 7, ia uite. Bă, ce hack are? M-a omorât. M-a omorât. Frate, eu nu pot să deosebesc. Da, joc pe fest. Eu joc pe fest. Acum, nu joc pe feții. Ca să n-ai lag. Nu? Da. Cu fest n-ai lag tot, nu? Nu. Am furat buci care i-am aruncat eu. Eu nu cu. Ucea! Tu ești ăla, Andrei, full diamant? Nu. Atunci nu mă duc pe ăla, că e full diamant și n-am chef să mă bag cu full diamant. Team. Da, nu fac eu cu timpul ăsta. Bă, dar unde ești? Eu. Da, eu sunt sub Islanda, pământul ăsta de sus. Hai că mișoară. Mamă, 3 VIP deja os. Știi să lași cu Optifine ar fi șmecher, n-ai lag. Prima. Hai. Te bați cu 2? Ce? Te bați cu 2? Nu. Am crezut. Ies un fel. Nu, ce hack are Am asta? văzut acolo, te bați cu o grămadă. Cu 3 mă bat. Trag cu apă. Nu, stai că eu mor. Salut, Andrei. Silver o să fie skin-ul meu. Dacă eu i-am furat. I-am tras-o. Aveau ăștia. Mamă, ce speed are ăsta, frate! Are hack, cred. Nu, dacă omor nu cred, ai văzut că spune speed, nu? A, da? Nu știam. N-ai omor niciun creier? Nu. E greu să-i omori. Ce-i cu Nether Star-ul ăsta? Ia ce face Nether Star-ul? Greu că ăștia au jucat mult. Noi de-abia am început. Bă! Ăsta îmi dă 2 lofte într-una. Și că poți da asta. What the fuck, ce poțiune să stea, bă? Am primit o sabie care dă 5 atac. Și-o pierd. Dă diamant, bă, cu șarpne și am murit, frate, am pierdut sabia. Era enchantată. Aveam dovada. Mă urât. Frate, primise ia sabie, dar nu știu ce. Sharpness Sword 100. Frate, ăsta ce e? Ăsta e hacker.
Mamă, ăștia doi full diamanți și bat singuri. Opa! A venit unul full diamant după mine. Ăi, full iron. Ăla full diamant în spatele tău? Dar sunt mai mulți, vreo 3. 2. Ce stă, mă, gol? E gol. Frate, ăsta dă-mă omorât. Bă, ce hack are ăsta? Cazi, cred că are. Trectonare hack. Acum dă asta așa? Ai murit? Da, fugi! Ăsta cheesy. Fugi, țăran! A, după tine vine unul cu armură? Da, full diamant. Full diamant. Aha. Sau are noi cască? E full diamant. Frate, nu pot să omor pe nimeni, dar nu... Fugi, ești în spatele tău, bă! Fugi, că-ți e full diamant! Nu vreau nimic de la noi. E, ba da, vine acum. Andrei, fugi. Bă, nu cum dă ăsta, bă! E full diamant și are și fire aspectal. Aspect. Stai. Bă, cum mă moară așa? Îl bat pe Hazliu. A, Caziu. Nu, ce puțin dă damage un arc, dă 3,3 damage și înainte dădea mai mult damage. Fac timpul, fi. Băi, cât armură dă... Ce? Fac timpul 1. Am înțeles că ai zis fac timp cu o femeie. Avem și noi ceva în ender chest-uri. N-avem nica. Chitiban. Tu ești ăla, Andrei? Fugi după unul? Sunt cu 2 full diamant, cam așa. Da, ăștia. Faceți timp. Caroslan. Da, poți să-i bat? Dacă ăsta dă în mine, îl bat. Bă, tu vezi ce armură am eu? Vezi că e unul acolo. M-am bătut cu unul și de fapt nu m-am bătut cu unul. Nu mi s-a spart armura din greșeală, am uitat să o pun. Mire că îmi dai niște pantaloni, bă, prostule. O, te full diamant, mai încă unul full diamant. 2, 3, cât-s? A murit. Hai, timp. Ai uitat că facem timp, mă? Bă, ăsta dă mine și a zis că facem timp. Deci eu nu înțeleg asta. Păi da, nu înțelegi pe nimeni, Andrei. Da, Andrei, ar trebui să-ți închizi, să-ți iei și tu căști. Sau fulgerile tale. La mine nu se aude că am dat sonor mic. Mic ca o bombonă. S-aude și mouse-ul meu când cu tastatura mea s-aude. Tastatura mea s-aude măcar? Da, asta e mapa de pe Survival Game și mă urmărește unul. Survival Game. Cazi bă jos. Deci că, stai cum îl cheam pe ăsta? Marty Zubajabla. Bă, dar cum mă moară asta? Bă, câte minute ai filmat? Am uitat. 9. 9? Hai că am mai lăsat 3 minute, 5 ca să nu mai să se proceseze mai repede măcar. Da, nu, videoclipul nu ne-a mers. Era să-l va posta la spawn. Adrian, ar trebui să-i dezinstalăm hack-urile care le aveam noi. Ce? Ar trebui să dezinstalăm hack-urile. Ce? Păi, filmăm... N-am mai folosit hack-ul din mult. Da, nici eu. Nu suntem... Să nu-i dați raport pentru că noi folosim hack-uri. Nu, noi folosim hack-ul doar pentru hackeri atâta. Nu-l folosim... Eu nu-l... Serverul play.minecraft.romania.ro să vedeți cât... Nu, noi nu-l folosim când filmăm, noi folosim... L-am folosit numai pe play, l-am folosit ca să ne batem cu
Erau niște hackeri acolo, deci numai hackeri erau. Papa, băieți. Și doar nu am folosit ca să câștigăm numai noi meciuri așa. Și erau numai hackeri. Da, nu l-am folosit așa ca să când filmam, dacă filmam așa îmi dădeați raport, dar așa nu. Așa? Nu jucam cu hack pentru că erau foarte mulți hackeri, deci am încercat să filmam și în fiecare meci găseam câte un hacker, deci eu n-am fost niciodată. Nu prea știu cum folosești huzunul ăla. Da, nu prea știu, l-am luat de-abia... Cum steam, într-o zi, când în fiecare meci am găsit un hacker pe Play. Da, pe Play. Mi-am instalat huzunii, că m-am enervat pe aia, gata, am spart toți, pa. Așa și după aia mă enervau și pe mine, deci vreau să filmam așa liniștit, vreau să câștig un meci. Că de obicei Survival Game se joacă când se joacă ca să câștigi meci. Da, mai ales pe MCG trebuie să folosim hack-ul, nu drama. Dar parcă MCG s-a făcut un... da, dar numai... un update și îți dă autoban. Da, știu. Da, e tare, poate e nașpa pentru noi. Dar nu că nu jucăm pe hack cu ăsta conturi premium, nu jucăm cu... Nici măcar n-avem conturi premium. Dacă n-ar da cineva, nu o să vi le accept că doar nu vreau să vă schimb parola și după aia să faceți... am furat... Am furat mereu pe. Mori, prietenașule. Băi, eu mănânc, eu acum joc cu mereu pe. Am furat dintr-un chest. M-am aruncat. Oh, snap! Îi sparg armura! Acum nu folosesc hack-ul, dacă îl foloseam trebuia să scrie acolo sus huzunii. Pot să vă arăt și cum să vă instalați huzunii sau să vi-l puneți. Hai, mai fă! Am dat arhiva de WinRAR și după aia trageți folderul huzunii 1.7.2. Dacă vreți huzunii 1.7.2, trageți acolo la 100 app data la 100. Snap, l-am omor pe 1. Deci la 100 app data la 100, punct Minecraft, la version și după aia trageți WinRAR-ul ăla, arhiva. Andrei, de ce ai dat mine? Hai să-ți dau mereu pe. Dăm! Ia juma! Că vine astea. O, mereu pe GG! Le-am luat dintr-un chest. Stai ca să mănânc și unul din ăsta așa. Și hai. Eu dau pe ăsta de aici. Ăsta stătea în chest, știi, și putea să le iei, dar nu le-a luat. Jumătate inimioară, nu mi-ai... Da, și pe serverul ăsta jucăm, puteți să jucăm Survival Games, că aici câștigăm meciuri, nu sunt așa de mulți hackeri. Nu sunt hackeri, aici stau VP, adminii, stau chiar, joacă, de obicei stau și ei și joacă meciuri sau stau așa de plimbare și se uită la hackeri, intră pe arene. Când unul are treabă și iese, vine celălalt că toți au Skype, că am văzut. Îi luat. De ce uite? Gata, l-am omorât pe unul. XP bottle. Bă, am poțiune de swiftness. GG! Ce avea asta? Bottle-ul e shanty, prostii și muterii. Stai că arunc și eu toate cartele care le-am. Gata. Bottle-ul e shanty, ce fac eu cu el? Un level, ce fac eu cu el? Un level, ce fac eu cu el? Am puțin de... Este enchanting table ăsta? Da. Stai ca să schimb armura. Dă-mă mine, bă, stai că pierd itemele. Mănâncă. Așa, dai, Andrei, închide microfonul. Mă, cât damage dau ăștia, bă.
Aaaa, fără fucking joc. Cât a filmat? 15 secunde.